Reprezentanții guvernului și-au făcut apariția la Tulcea și au discutat cu cei prezenți despre pașii ce trebuie făcuți în perioada următoare pentru ca procesul de reorganizare teritorială să decurgă așa cum trebuie. Ion Călinoiu a precizat că principalele discuții purtate la Tulcea au fost pe tema descentralizării administrațiilor publice. Etapele pe care trebuie să le parcurgem în vederea realizării regionalizării ca o măsură de eficientizare a administrației publice locale, încât să devină cât mai aproape rezolvarea serviciilor cetățenilor și nu în ultimul rând acest lucru trebuie să facă cu pârghiile și resursele necesare, având în vedere perioada care urmează, 2014-2020, de accesare a fondurilor europene într-o nouă formulă, într-o nouă etapă. Călinoiu are șansele cele mai mari să ocupe funcția de președinte al regiunii Sud-Vest Oltenia, mai ales după ce a fost ales în funcția de vicepreședinte la nivel național în cadrul Partidului Social Democrat.